Trecea Iisus cu pastrăviți spre dealul căpățânii, purtând pe umeri cruce grea păcatul omenirii. În jurul mulțimea frământă privind, strigând cu ură, iar pietre multe aruncate loveau lui făptură. Trecea Iisus înlăcrimat și viduit reluată, el zărul păcit pe pământ, el omul fără pată, cu fruntea sângerus în spin și sufletul rănit, pășea pe drumul către cruce a cel ce ne-a iubit. Trecea atunci Iisus, din dragoste ce ne-a purtat, pe cruce a ajuns. Iar noi acum, ce facem noi să ne rugăm iubirea? Și cât de mult vestim în lume cuvântul și iubirea? Mai trecem că Dumnezeu, prin viața mea și-a dat, prin sângele ce-a curs, atunci vărăștea ne spăla. Mai trecem că Dumnezeu ne scutim de har, că jertfirea Lui ne aduce viață și mântuirea în dar. În soarele nu răsărise încă,
Iar soarele măririi, cele de-a cur, viitor s-a ridicat din stâncă. Crezut-o ei că-și face totdeauna, sigilul lui Pilat avea putere a să oprească pe acel ce era viață să nu ajungă niciodată în înviere. Că s-au crezut stăpâni de toată firea. Pilat și mari preoții mulțimea cu toți au tăgăduit Dumnezeu. Dar n-a putut mământul ca să țină nici pietra ca să strecă în stăbilitar, nici păzi, nici mămânce la pământ o zură, că Domnul a ieșit la viața ea. Oh, astăzi este ziua cea victorioasă, când Domnul a înviat dintre cei morți. S-a rupt sigiliul, s-a prăvălit piatra, s-a deschis acel rând colț. Să știm cu toții că-ți așa credință, pentru noi toți, Hristos a înviat. Că cine altul ar fi fost în stare să aveze o lumea. Să binecuvântăm cu toți pe Domnul, Cel ce e de Duhul Sfânt și Rege, prin moartea și prin lăsa înviere, cu Tatăl Cel din Cerul Sfânt. Să dăm de știre ca să știe fiecare că ce-a înviat, a avea Domnul Hristos. Să meargă peste în lumea mare, ca să audă și să știe orice păcătos. Veniți voi, care prin credință, la primărat pe acest pământ, să fim cu El o veșnicie întreagă, cu Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Să-i vezi ca cel din sat.
va veni Iisus, cum Domnul nostru fost înviat. Așa odată nouă ne-a promis, când vom trăi cu El în paradis, de legământul său noi l-am mustrat. Voi învia cu Sfinții Lui odată, căci am trecut și eu pe la Calvar, și acolo mi s-a spus, vei fi odată cu mine sus în țara minunată, căci te-am băut eu cupa de amar. De voi fi în viață, la Lui venire, îl vei vedea pe Domnul, față-n față, sus în văzduh, la marea întâlnire, voi fi cu El acolo să-L ucire și îl voi lăuda că și-am păstrat cu El. Când trompeta va răsuna sfârșitul, doresc să aud o marea glorioasă. Să fiu eu pregătit să iau veșmântul, să părăsesc cu drag atunci pământul, căci eu voi fi a cerului mireasă. Când îngerii îi vor cânta mărire celui ce e al nostru domnitor, voi fi și eu acolo la închinare, mă voi uni cu îngerii în cântare și înspre cer voi fi luat în zbor. Așa va fi atunci la întâmpinare, când vom vedea în slavă pe Iisus. Va fi o zi cum n-a mai fost sub soare, când va veni în marea Lui splendoare și ne va duce unde El s-a dus. Thank you.